Salutare și bine v-am regăsit! Câțiva urmăritori își pun întrebarea dacă este posibilă fertilizarea plantelor de grădină cu gunoiul de grajd de la porci. Ei bine, gunoiul de porc diferă de îngrășământul altor animale domestice, deoarece porcii sunt omnivori. Acest lucru duce la faptul că gunoiul de porc nu este potrivit pentru toate plantele. pH-ul său este deplasat pe partea acidă și există foarte puțin calciu în el. În plus, gunoiul de porc are un transfer de căldură scăzut și se descompune mai lent decât celelalte gunoaie de grajd animal. Că tot a venit vorba despre gunoiul de grajd de la porc, vreau să vă anunț că este alertă sanitar-veterinară în județul Giurgiu, după ce în doar câteva zile au fost înregistrate 2 focare de pestă porcină africană. Cazurile au fost semnalate în localitățile Clejani și Băneasa. Ce puteți face pentru a nu răspândi pesta este să nu cumpărați porci din aceste zone sau alte zone semnalate de autorități, sau dacă ați fost la un vecin în curte, nu mergeți cu aceleași haine sau încălțăminte și la cocina porcilor dumneavoastră. A mai existat cazul în care ați fost la pădure să aduceți de acolo, de la porcii mistreți. De aceea, tot la fel vă recomand, când ajungeți acasă, schimbați hainele. Asta ca o mică paranteză de la subiectul principal. Dar mai întâi de toate, nu uitați să lăsați un like la acest video. În felul acesta YouTube va recomanda videoclipul și altor persoane. Iar dacă sunteți nou pe acest canal, nu uitați să vă abonați și să activați și clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când postăm ceva nou. Bun, să trecem la subiectul de astăzi. Gunoiul de la porc, datorită conținutului ridicat de azot, nu poate fi aplicat în stare proaspătă și nediluată. Conține multe semințe de buruieni, ouă de paraziți, cum ar fi salmonella și diversi helminți, bacterii și alți agenți infecțioși. Introducerea gunoiului de porc proaspăt în soluri ușor acide și acide le face improprii pentru agricultură. Dacă decideți să folosiți gunoi de grajd proaspăt, neutralizați mai întâi proprietățile sale oxidante, adăugând var, 50 de grame per găleata de gunoi de grajd. Apoi amestecați-l cu gunoi de grajd în proporție de 1:1. Cel mai bine este să recurgeți la infuzia de gunoi de grajd proaspăt. Diluați-o cu apă într-un raport de 1:1 și lăsați-o să stea o săptămână. În acest timp, bacteriile vor muri, iar cantitatea de azot va scădea la un nivel acceptabil. Înainte de utilizare, 1 litru de infuzie se diluează cu 10 litri de apă. Îngrășământul finit este turnat în brazde superficiale în culoar, în jurul copacilor și tufișurilor și ai plantelor. Faceți asta seara. Nu dați niciodată plantele cu îngrășământ lichid de la gunoiul de grajd proaspăt până lângă tulpină. Cu toate acestea, se recomandă utilizarea gunoiului de porc putrezit. La compostare devine mai hrănitor și util pentru structura solului. Și pentru a accelera procesul de descompunere, adăugați găinați de pui sau excremente de cal la gunoiul de porc. Gunoiul de porc se prepară pentru putrezire într-o grămadă de compost sau container. În procesul de degradare, pierde în greutate de până la 75%, iar în același timp mor toți paraziții, bacteriile și alți agenți patogeni. Perioada de compostare a gunoiului de porc, înainte de formarea gunoiului de grajd, este de 1 an, iar acest îngrășământ va avea un efect activ timp de 3 ani. O modalitate mai ușoară de a obține gunoi de grajd sau humus este să așezați gunoiul de grajd cu prima zăpadă într-o gaură de până la 2 metri adâncime. Plasați groapa de compost pe un deal cât mai departe de plantații. Gunoiul de grajd semiputred, care a fost compostat de mai puțin de 1 an, este încă dăunător pentru plante. Semințele de buruieni, bacteriile dăunătoare și microorganismele conținute în el sunt încă active. Este mai bine să umple solul cu gunoi de grajd semiputred la sfârșitul toamnei, împrăștiind 2-3 kg pe 1 metru pătrat.
În timpul creșterii rapide sau înfloririi, gunoiul de porc semiputred este diluat cu apă în proporție de 1:10. Acest îngrășământ este perfect pentru dovlecei, varză, castraveți și dovleac. Rețineți însă că, după introducerea gunoiului de porc, nu se pot aplica alte îngrășăminte cu azot. La 1 an și jumătate, 2 ani de la plasarea gunoiului de porc în groapa de compost, veți primi gunoi de grajd în care nu vor exista semințe de buruieni sau microorganisme periculoase pentru plante. Până în acest moment, gunoiul de grajd și-a pierdut jumătate din masa sa și se întunecă, iar dacă pui paie în groapă, atunci se descompune ușor în acest stadiu de compostare. Un astfel de îngrășământ poate fi aplicat pe sol pentru săpat într-o cantitate de 6-7 kg la 1 metru pătrat, iar pentru prepararea îngrășământului lichid se iau 2 părți de gunoi de grajd pentru 10 părți de apă. Gunoiul de porc, care a intrat într-o groapă de compost de mai bine de 2 ani, se transformă în humus, cel mai valoros îngrășământ care conține un minim de umiditate și un maxim de nutrienți într-o formă accesibilă plantelor. Deoarece cantitatea de azot din gunoiul de grajd se pierde în mare parte în acest stadiu de descompunere, este sigură pentru rădăcini și poate fi adăugată la amestecurile de ghiveci de răsat. Humusul de porc este introdus în sol toamna sau primăvara în proporție de 1:4, dar un amestec de humus de porc și vacă va fi în continuare un îngrășământ ideal. Nu este recomandat să se folosească gunoi de grajd în sere, solarii și în locuri cu un nivel ridicat de umiditate, ceea ce activează trecerea pH-ului mediu spre partea acidă. De asemenea, nu este de dorit să folosiți gunoi de porc ca mulci. În videoclipul următor vorbim de gunoiul de iepure, care este cel mai valoros tip de gunoi de grajd produs de animale. Se numește și aur de iepure. Am primit o întrebare despre el și răspundem în videoclipul viitor. Vă mulțumim frumos pentru vizionare, cam acesta a fost materialul nostru pentru ziua de astăzi. Dacă sunteți nou pe acest canal, nu uitați să vă abonați și să activați și clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când noi postăm ceva nou. De asemenea, nu uitați și de un like dacă v-a fost util acest videoclip. Noi vă mulțumim frumos, vă dorim o zi bună, multă sănătate și recolte bogate. Ceau, ceau!